Tratamente naturiste de la Arsenie Boca. Sfaturi pentru boli. Bolile încep de la suflet și nu de la corp. Suferința începe de sus, de la minte, de la concepția despre lume, de la dezechilibrul mental în care rătăcim. Așa spunea părintele Arsenie Boca. Cine îngust la minte nu are leac nicăieri. Parcă toate lucrurile unui om seamănă cu stăpânul lor, obișnuia să spună părintele Arsenie Boca. Sfaturile sale privitoare la boli au fost și rămân astăzi la fel de autentice ca atunci, când le-a dăruit ca un medicament celor care veneau la el pentru vindecare. Cuvintele părintelui Arsenie Boca erau vii și aveau în ele însele un suflu tămăduitor. Privirea și sfaturile lui deschideau inima, luminau ochii minții și aduceau pacea unei înțelegeri profunde cu privire la cine suntem și ce avem de făcut în viață. Paralizia lovește pe cei nesătui de avere. Arsenie Boca reușea să pătrundă cu înțelegerea sa duhovnicească, insuflată de Duhul Sfânt, cele mai ascunse cauze ale bolilor trupești. Paralizia o vedea ca pe o consecință provocată de dorința de îmbogățire peste măsură. Această patimă poate fi moștenită din familie și cel afectat are mult de luptat pentru a o birui. Cancerul îi atinge pe cei care nu postesc niciodată. Mai mult ca orice altă boală, cancerul nu are leac și apare fără nicio explicație medicală plauzibilă. De aceea, părintele Arsenie Boca spunea despre cancer că este ca o frână pedepsitoare a desfrânării stomacului. Se vede că prin el se pedepsește lăcomia mâncărilor și obârșia desfrânării. Fumatul duce în timp nu doar la îmbolnăvirea plămânilor, ci mai ales la slăbirea capacității mentale, încât nici credința nu o mai vezi atât de curat. Bătrânețea este ca un cavou ajutător. Părintele Arsenie Boca îi îndemna pe cei vârstnici să nu cârtească la necazuri, pentru că aceasta este o vreme de cercetare a lui Dumnezeu. Vârsta înaintată este grea, dar cel care rabdă cu blândețe, multă pace va dobândi și multă răsplată de la Dumnezeu. Părintele știa medicină și avea sfaturi chiar și pentru cele mai actuale probleme pretextate de femei. De pildă spunea că și părul trebuie să se hrănească. Și când ne cade părul, este bine să facem gălbenuși de ou cu ulei de ricin și să ne spălăm capul și să-l clătim cu oțet de mere. Dacă împiedici un guturai prin medicamente, îl transformi în alte primejdii. Lasă fazele obișnuite ale bolii să treacă natural, pentru că ele sunt cel mai bun leac. Ferește-ți capul de frig și ajunge. Faceți semnul Sfintei Cruci pe tot ce mâncați, apă, ceai, cafea, prăjitură, fructe, pâine. De ar fi dat chiar și cu otravă, Sfânta Cruce anulează tot ce este otrăvit. Cei bolnavi să țină regimul bolii în loc de post. Transpirația abundentă e din cauză că nu ne funcționează bine rinichii. Cei bolnavi de plămâni să se trateze cu hren plămădit în miere de albine. Cel ce a făcut cerul și pământul e în stare să lipească o piele ruptă. O femeie avea pietre la fiere și părintele Arsenie Boca i-a zis să nu meargă la operație, ci să facă ce-i spune el. Să facă un ceai de limba cerbului cu coaje de portocală, neîndulcit, pe care să-l bea în loc de apă vreo 2-3 luni. Ceaiul acesta zdrobește pietrele pe cale naturală și le transformă în nisip. O altă femeie în vârstă
a venit odată la părintele Arsenie Boca pentru o boală de ochi. Avea cataractă. Și părintele i-a zis că dacă va merge la operație, va rămâne oarbă. Apoi i-a recomandat un tratament cu sevă de viță de vie. Primăvara să pui o sticluță la vița de vie și din seva pe care o aduni în sticluță să iei câteva picături cu pipeta și să-ți pui în ochi și nu o să mai ai nevoie de operație. Prin supărări, tulburări, ceartă, iuțeală, se pierde o energie bună din noi. Prin dragostea de Dumnezeu se adună o energie binefăcătoare, care înlătură și bolile, iar când se pierde dragostea lui Dumnezeu, apar bolile. Omul învață 6 ani ca să vorbească și 60 de ani trebuie să învețe ca să tacă. Nimic nu chinuie omul mai tare decât ideile greșite. Dumneata trebuie să te împaci cu situația sănătății mai puține. A dori la disperare o sănătate deplină poate duce până la sinucidere. Din lăcomia stomacului mai naște și curvia. Deci luați aminte la ce mâncați, căci uite așa pedepsește Dumnezeu nesocotirea postului cu boli și încă unele fără leac, cum e de pildă cancerul. De aceea e mai mult boala orășenilor și a măcelarilor la sate. Paralizia sau slăbănogirea unei jumătăți de trup tot din nesocotirea postului se trage. De obicei, cu paralizie pedepsește Dumnezeu pe toți nesătuii de avere. Ea poate fi moștenire și atunci, dacă simți acest lucru, ai putea o ocoli sau stinge, postind foarte mult. Dar, cum am zis, cu paralizie pedepsește Dumnezeu pe toți nesătuii de avere. Și-au făcut socoteala greșită, zicând că dacă postesc, nu mai pot alerga și lucra. Ei au crezut sfatul viclean al diavolului iubirii de avere. Deci au făcut o socoteală greșită înaintea lui Dumnezeu. De aceea, toți harnicii să ia aminte și să țină post, ca nu cumva, după multă alergătură deșartă, să vină o vreme să trebuiască să stea la pat tot restul vieții. Dar și aceasta de li s-ar întâmpla, tot milă de la Dumnezeu să o socotească, deoarece le dă prilej de a cumpăni și de a recunoaște greșeala. Căci Dumnezeu nu pedepsește spre moarte, ci spre întoarcere. Căci trupul nu plătește nimic când din el scoți unealtă rea. Sfinții au scos cu totul altceva, sfeșnic a Duhului Sfânt. Prin urmare, cine nu păzește postul, îi se va aprinde în gură para mâniei, de unde începe toată vrajba, iar în trupul lui vor încolți boli peste boli. Nu pot lăsa să nu vă spun că din lăcomia stomacului mai naște și curvia. Despre aerul diavolesc al ei nu se mai îndoiește nimeni. Ăsta-i focul iadului. Acum luați aminte, căci nu am răgat să vă spun mai pe larg, ci numai ceva din propriile voastre dureri. Nunta, într-o atât e binecuvântată de Dumnezeu, cât e spre naștere de fii. Încolo, chiar între soți legiuiți, e desfrânare, și pentru ea vine bătaia lui Dumnezeu pe oameni, în fel și fel de chipuri. Desfrânarea între soți e pricina pentru care vine vremea de sebat, de li se sparge casa. Pentru nepăzirea postului și a sărbătorilor nu se pot înfrâna de la pofta trupească și așa zămislesc copii în zile neîngăduite, peste care nu se află darul lui Dumnezeu, ci pedeapsa lui Dumnezeu. Pentru nepăzirea de poftă trupească
pe care a întipărit-o în ei, în vremea celor 9 luni de sarcină, se nasc copii îndărătnici, neascultători și fără frică de Dumnezeu. Aceștia vor cădea în curvie, toți, și noroc în viață nu vor avea. Luați aminte, părinților, că nu e glumă cu viața copiilor pe care îi ai sau vrei să-i ai. Ești răspunzător de ei și de toată viața lor, căci cum le-ai dat-o, așa o au. Și copiii tăi te vor judeca pe tine, după cum bine știți și bine pățiți. Iar când te vor supăra, fii cu minte, nu-i blestema, ascultând de diavolul până în sfârșit, ci trageți de seamă că ei îți aduc aminte păcatele tale, cele nemărturisite și neispășite. Roagă-te pentru ei și roagă-te și pentru tine, chiar când te-or blestema, să te ierte Dumnezeu. Păziți despre latura poftirii trupești, frica și cuvința creștinească și nu vă amăgiți de trup, de vreți să vă bucurați de copiii voștri, iar de nu, așa vor spori relele cât va junghea fiul pe tatăl său și va sugruma fiica pe mama sa, că așa va fi în vremea din urmă. Luați prin urmare seama și învățați pe copiii voștri și curățați duhul necurat cu care v-ați desprins a fi. Luați seama că dacă vreți să nu cădeți din creștinătate și dacă vreți să vină chipul lui Dumnezeu în noi și nu al diavolului, prin patimile sale, luptați-vă din răsputeri cu arma postului, căci după cum vedeți, postul este ucigașul patimilor, pentru că este și dar de la Dumnezeu. Faceți începătura aceasta și veți vedea cum vi se va înnoi viața și vi se va liniști casa. Viața conjugală și bolile femeilor. Așa cum spunea părintele, adesea doctor Arsenie Boca, bolile își au obârșia în suflet, în minte, de la dezechilibrul mental sau de la modul în care privim lumea și ne trăim viața. Anxietatea femeii, bolile nervoase. Femeia e necesar să fie căsătorită de la vârsta împlinirii fiziologice, după 20 de ani. Pentru menținerea sănătății, ea are nevoie de combustibil masculin, care se poate obține numai în viața conjugală, legală, civil și bisericește. Ceea ce se face prin desfrânare este spre pedeapsă. Femeile care nu mai primesc combustibil masculin, fie din lipsa căsătoriei, fie că se abțin de la raporturi conjugale, ajung la anxietate, stare de neliniște, de așteptare încordată, însoțită de palpitații, jenă în respirație, întâlnită în unele boli de nervi, nevroză, agresivitate, idei de sinucidere. Acestea pot fi și efecte ale văduviei forțate, moartea prematură a soțului sau ale sterilității. Așa zice Sfântul Apostol Pavel: să nu vă lipsiți unul de altul, decât cu bună învoială, pentru un timp, ca să vă îndeletniciți cu postul și rugăciunea și iarăși să fiți împreună, ca să nu vă ispitească Satana din pricina neînfrânării voastre. Supărările peste măsură. Rădăcinile supărării peste măsură, spre exemplu moartea neașteptată a copiilor sau moartea prematură a soțului, sunt a fi căutate în lipsa de copii, care te face să te vezi singur pe lume. Copiii atenuează durerea provocată de pierderea unuia dintre soți prea devreme. Despre trăirea împreună. Regula de aur în familie constă în evitarea extremelor. Nici abuz din partea unuia, nici refuz din partea celuilalt. Dar să nu se creadă că între cele două extreme
totul este îngăduit. Părintele Arsenie Boca recomanda de asemenea evitarea alcoolului și a oricăror aberații sexuale, exacerbarea cu orice preț a plăcerii senzuale. Păzirea, deci, a unei armonii între iubirea spirituală și trupească, a unei frumuseți și pudori. Când bărbatul este plin de alcool, se instalează sarcini extrauterine, care trebuiesc operate, căci pot duce chiar la moartea femeii. Din cauza beției bunicilor și a părinților, copiii pot fi atinși de epilepsie. Deci, feriți-vă de legături conjugale când bărbații sunt plini de alcool. Mulți bărbați preferă femeile sterile, ca să poată profita fără restricții, dar vina o vor plăti prin ratarea vieții. Retroactiv nu se mai poate corecta nimic. De vinovăția de a nu avea copii sau a avea copii puțini, nu știu cum vă va dezlega Dumnezeu. Instalându-se sterilitatea la femei sau impotența la bărbați, se poate pierde echilibrul. Antecedentele sexuale aventuroase, înainte de căsătorie, pot duce la sterilitate. Instinctul sexual. Trebuie tămăduită patima folosirii greșite a instinctului sexual. Între creier și instinctul sexual este o legătură medicală. Trebuie timp să-ți alimentezi mintea cu cele bune, cu idei duhovnicești. Rolul duhovnicului și al medicului chiar constă în a lămuri pe om, mai ales pe cei tineri, asupra pericolelor pe care patima aceasta le poate produce asupra sănătății trupești și mintale. Ne putem închipui cum ar fi sancționat părintele Arsenie Boca sexualitatea și onania, recomandate astăzi chiar de medici și de revistele feministe și erotice. Trebuie păstrată o anumită frână, un anumit calendar, după calendarul bisericesc, păzirea zilelor de post, miercurea și vinerea, pentru însemnătatea lor religioasă. Pentru creștini, aceste 2 zile sunt zile de întristare, de meditație și rugăciune, nu de plăceri trupești. La fel, în zilele de duminică și sărbători, când se săvârșește Sfânta Liturghie. Jertfa Domnului Hristos, în posturile anuale, în timpul sarcinii femeilor și alăptării pruncilor.